pacea Domnului. Vă dorim tuturor pacea Domnului. Pentru noi orice atenție este prea mult, de aceea vrem să dăm slavă Domnului și El să fie în centrul atenției. Azi dimineață mă gândesc că este un moment, este o oportunitate de 3 zile, atât a noastră cât și a tuturor celor care Dumnezeu le-a făcut de cunoscut aceasta. Mă gândeam la poporul Israel în Egipt. A venit un moment când au trebuit să se hotărească dacă sunt ai Domnului, trebuie să se ridice și să se desprinde de lumea care s-a obișnuit și să plece spre Canaan, să-și îndrepte privirile spre Domnul, sau dacă vor să ignore ce se întâmplă și să se comportă în modul în care s-au obișnuit cu viața în Egipt. Mă gândesc că dacă nu ne trezim acum, mi-e teamă că inimi se vor răci, se vor închetri mai mult decât a fost înainte. Dar eu cred și nu dăștim că Dumnezeu va trezi pe copiii Lui și va uni biserica. Este un lucru pentru care noi ne-am rugat ani de zile, ca Dumnezeu să trezească biserica, pe cel aici în Norvegia. Ne-am rugat foarte mult pentru asta și credem că Dumnezeu răspunde. Suntem încredințați că copiii noștri sunt bine, că pentru ei e cea mai mare grijă acum și vrem să vă mulțumim frumos și vrem să mulțumim Domnului că v-a pus pe inimă să faceți aceasta pentru noi. Îi dăm noi slavă și vă mulțumim din nou. Mulțumim, Marius. Marius, noi suntem doar câțiva aici și toți suntem mădulare aceluiași trup. Hristos este capul acestui trup. Noi suntem biserica. Suntem alături vouă, de aici din Austria, din toată Europa și din toată lumea. Aș vrea în această zi, cum spunea Ilie, pe muntele Carmel, nu să se știe cine sunt românii în această zi, să se știe cine este adevăratul Dumnezeu. Dumnezeu